Ai ce bătălie! Ai ce bătălie! Hai să vedem, de ce nu te joci puiuți? La fotbal. Și ați copii. Mi-a luat alunecări. Bine! Cine mai vrea feeling? La Miha! Nu știu, voi știți să faceți asta? Fetele, știți să faceți feeling? Hai să vedeți! Puteți să mergeți chiar dacă nu știți! Bun, și cei care nu știți și vrea să învățați! Ia să văd, hai, la doamna mea! Acum facem niște burgeri. Dacă se poate, să facem cât mai rotunzi, aplatizăm foarte bine. Așa, facem niște pastele, le punem un pic la rece, să stea frumos. Ceea ce facem noi acum este pentru a-l întări și pentru a se lega complet carnea, să nu se desfacă, să nu se desprindă în momentul când o prăjim. Aceasta o introducem, o punem la frigider pentru câteva minute. Până ce va sta la frigider, noi vom continua să tăiem roșiile, castraveții murați, pentru a putea face asamblarea la unui burger. Nu, am mai mult. Și mai bine mai dă. Puiuțu, ai mâncat? Jumate, tu vrei jumate, nu? Blondule, Unul întreg vrei? ai Jumate. mâncat? Bun. Dar vrei de jumătate sau un întreg? Tu vrei întreg, ai. Vasilica? S-a născut de ziua lui? Mamă, ce tare! Am rămas de două ori, am rămas de două ori. Abraham, Lincoln, s-a născut de ziua lui. Ce ești cu ei? Bă, știi pe cum ți-ar more? Cuvântul copil pentru mine înseamnă să ai o copilărie frumoasă alături de oameni dragi. Tot copilul înseamnă atunci când te bucuri de orice, în special de ceea ce primești. Pentru că și cei din familie se bucură, și cei din centrele de plasament se bucură de orice cadou mic. Prin faptul că îi dai o simplă bomboană, se bucură foarte mult. Că îi dai o haină, se bucură mai mult. Cu cât îl bagi în seamă sau cu cât te atașezi mai mult de copil, se bucură mai mult. Și tot așa cresc și ei la rândul lor îți mulțumesc pentru ceea ce ai făcut pentru ei. Așa am trecut și eu prin acești pași. Mama mea m-a lăsat la 48 de ore la spital. De acolo am mers la Leagăn până la vârsta de 3 ani. De la 3 ani am venit la Beclean, la grădinița specială, ca așa se numea pe atunci. În 94, în anul 1994, am venit la Casa de Copii, unde am văzut foarte mulți copii. N-am știut cum să reacționez pentru că aveam 8 ani și jumătate, dar nu am știut pentru că nu eram învățată cu mulți copii. Acolo am cunoscut-o pe sora mea mai mare și pe încă 2 frați mai mici de-ai mei. Era, cum să zic, era foarte greu pentru noi atunci, pentru că aveam un program, programul era bine stabilit de ei, eram pe clase,
Iar seara când ne duceam la dormitoare, că așa era pe vremuri, fetele erau grupate pe un etaj, iar băieții pe 2 etaje, adică etajul 2, etajul 3. Iar copiii cei mici, că aveam și copii de grădiniță atunci, erau chiar la parter, unde era mai aproape educatorii de ei. Prima dată când am cunoscut-o pe mama mea a fost la vârsta de 7 ani. Când m-am dus la bunicii mei, bunicii fiind din partea mamei. Bunica mea a zis, a venit mama ta. Mama mea, eu credeam pe cea din Beclean, părinții mei adoptivi. Și m-am ridicat din pat, am zis, wow, a venit mama, mă bucur foarte mult că a venit. Iar când am văzut-o, am zis, mama mea nu e ea. Nu e ea. Mama mea e la Beclean. Din momentul acela a plecat, plângând. Eu nu mi-am dat seama, pentru că eram un copil. Am mai întâlnit-o chiar la 19 ani. Târziu, dar a fost bine. Când am ajuns la facultate, deja am zis, aici trebuie să-mi iau frăurile. Am început să lucrez în fiecare vară. Deja nu mai prea stăteam la casa de copii. Doar seara veneam. Lucram zi de zi, dacă se putea, să fac banul meu. Îmi plăcea să am banul meu, să nu tind de alți bani. Adică să nu-mi dea nimeni mie bani, să ia mai mei, să știu că din mânuțele mele am făcut ceva. După ce am făcut cursurile de masterat, m-am dus în străinătate, gândindu-mă că voi găsi un loc de muncă mai bun. Dat fiind că nu am găsit ceva care m-am gândit că ar fi ca și mama mea. O bunicuță pe care am îngrijit-o. De luni până vineri o îngrijeam, de la 9 dimineață până la ora 14. Ea am fost foarte dragă, a văzut că am îngrijit-o foarte frumos și a zis, niciunul român care a trecut pe aici nu m-a îngrijit cum ai îngrijit tu. I-am mulțumit foarte frumos pentru că eu m-am gândit, e mama mea, trebuie să o îngrijesc. Deci asta era în capul meu atunci. După 8 luni de zile ce am stat în Spania, am zis, locul meu nu e aici. Locul meu e în România, la casa mea. Am făcut o facultate nu ca să lucrez pentru alții, ci trebuie să lucrez pentru mine. Și am venit în țară, mi-am depus CV-uri la 2 abatoare, că numai astea erau și asta mi-am dorit eu cel mai mult, să lucrez într-un abator. Iar una dintre firme m-a sunat în luna noiembrie și a zis, mai sunteți interesată pentru postul de inginer? Da. I-am răspuns din toată inima și i-am spus, abia am așteptat telefonul dumneavoastră. Și am început să lucrez din luna noiembrie de atunci și până inclusiv în ziua de astăzi sunt inginer în industria alimentară, cu specializarea control alimente. Pentru prima dată în viața mea, când am început să am salariul în mână. Că eu mai făceam bani când lucram cu ziua, dar nu era salariul. Primii bani în mână, bucurie mare. Dar necazul care e? Statul în chirie, plățile. Nu știam cu ce să mănâncă. Prima lună a fost cum a fost, a doua a fost, da? Și până a trecut ani. Și m-am învățat să economisesc. Ceea ce la casa de copii nu făceam. Pentru că acolo aveai tot. Apă, căldură, mâncare, nu-ți trebuia să cumperi nimica pentru că le aveai pe acolo. Dacă n-ai ajuns singur și te trezi singur cu toate, plătește facturile, plătește chiria, plătește mâncarea. Plus naveta, care pentru mine a fost foarte greu naveta, dar nu am avut ce face. De dragul muncii m-am dus. Am făcut orice ca să fiu la servici. Contează să vezi cum e să câștigi un ban, ca să fie al tău. Trebuie să vezi când vei ieși din casa de copii ce vei face, să-ți pui totdeauna întrebarea ce vei face în viitor. Asta să vă fie în cap tuturor copiilor. Ce voi face când voi fi mare? Unde mă voi duce când voi ieși?
tot timpul le spun și copiilor care sunt acum, gândiți-vă ce veți face când veți ieși. Da, cred că o să stea. Nu așa. Trebuie să le aducă bani de copilă. Și le împlătim în tri. Păi, de ochișorii? Pui și mine că Dar luați doi în pahare, că nu vă trebuie fiecare neapărat. Băi, Ștefan, atunci hai să pui amândoi. Sau eu cu Radu. Așa ce să dăm. Și că se așează cumva bine lucrurile. Gata. Tibi mic era un copil năzăvan care se atașa de oameni foarte rapid, care veneau fie de sărbători și le aduceau cadouri copiilor din centrele de plasament. Cu ceilalți copii din centru relaționam ca și copiii, ne și băteam, ne și înjuram, trebuia să supraviețuim, ca în junglă. Acel moment când am vrut să am ONG-ul meu era la 14 ani. Eu am fost în 3 centre de plasament mutat. Un leagănul de copii de la Arcul de Triunf, după aceea la o fundație privată, acolo eram 7 copilași și centrul era susținut de un ONG cu finanțare din Italia de la donatori care își doreau să adopte copii din România. Și atunci eu îl ajutam pe directorul centrului la hârțogăreală și de atunci am zis că vreau să fiu propriul meu șef. Și de atunci am simțit că vreau să am propria organizație. De la 16 ani am început să fac bine. A fost primul proiect, se numea Un început de drum, în care mergeam cu copiii din centru cu care stăteam în parcul Herăsău și făceam curățenie, cursuri de ecologizare, iar ulterior voluntarii care veneau și participau cu noi la acțiuni mă luau la evenimente de networking și acolo vedeam foarte mulți bărbați în costume și mi-am dorit foarte mult să ajung și eu să, la un moment dat, să fiu un om care îmbracă un costum. Și îți place și în continuare? Nu mai, că m-am săturat, dracu. Mai că transpir foarte mult. Dacă ar fi din punctul meu de vedere care ar putea schimba în ceea ce privește legislația din România, legea 272 din 2004. Adică s-a îmbunătățit foarte mult, dar mai are și mici lacune. De pildă, copiii în momentul de față, cei care sunt în sistemul de protecție, nu știu să gestioneze banii pe care îi primesc de la stat. Ei acum, după legea nouă, îi primesc 3.000 de lei indemnizații de la stat dacă au formă de învățământ la zi sau un loc de muncă. Și sunt mulți copii care sunt în sistem la 18 ani și au niște sume colosale în conturi care se adună de la 0 ani până la 18 ani și când au acces la contul respectiv, banii aia îi sparg într-o zi. Pe haine, deci am avut copii care au avut și 300 de milioane și i-au spart într-o zi. Și în ce sens ai schimbat legea? Cum ai face? În primul, legislația își schimbau investind foarte mult în ei. Cursuri de dezvoltare personală, cursuri de educație financiară. Lipsește foarte mult în centre de plasament la ora actuală acest lucru. Deci eu când am vrut să-mi fac propria organizație, mi-au promis foarte mulți oameni că mă ajută să îmi dea sediu social, dar fără să îl am fizic, decât pe hârtie. 2 ani am stat într-un stres continuu promitând oamenii că mă ajută, eu insistând că asta e meseria mea de cercetător profesionist, că altfel dacă nu insisti, nu câștigi, nu pentru mine, ci pentru cei pe care îi ajutăm. Și după 2 ani am găsit o tipă care m-a văzut din prima, am stat foarte puțin cu ea la discuții și mi-a zis să te ajut eu să-ți faci propria ta organizație și așa s-a născut organizația Tiberius. Și acum legat de organizația Tiberius, ai zis într-un interviu, că cel de la Forbes, că tu le oferi copiilor ce simți cu lipsit la tine, adică iubirea. Cum se traduce aia concret? În ce faci tu azi prin intermediul asociației? Wow, deci... Stai că mi-ai pus eu o întrebare foarte lungă, stai să mă gândesc cum să... Toate proiectele pe care le derulăm pe Asociația Tiberius s-au născut din minusurile mele, care astăzi le transform în plusuri pentru copiii pe care îi avem în programele noastre. De pildă, noi facem tablele Tiberius unde oferim în fiecare an ori la munte, ori la mare copiilor cu medii de 9 și 10, unde cumva îi recompensăm pentru că au învățat un an bine la școală și încercăm să creăm o legătură strânsă, pentru că scopul meu este nu doar să îi am în tabără, și să le urmăresc evoluția pe termen lung, ca să știu că noi investim în ei, în tabăra aceea, și să știm că ei aleg drumul corect. Și avem copii din centre cu care ne-au fost beneficiari în programele noastre, care astăzi sunt oameni frumoși în societate, cu loc de muncă, cu cursuri de formare, cu familii și așa mai departe.
majoritatea copiilor care au trăit în centru de plasament avem o determinare nebună și noi ne dorim, adică pe cei care știu, ne-am dorit foarte mult să ne depășim condiția, chiar dacă n-a fost ușor. A fost foarte greu să lupți într-un sistem care n-a fost prielnic cu tine, dar eu dacă sunt astăzi omul de acum, se datorează oamenilor din exterior. Fără cei din exterior nu reușeam să fiu omul de astăzi. Aveam oameni care veneau la noi la centru și ne aduceau cadouri și eu îi scanam, să văd dacă omul ăla pot lega cu el ceva pe termen lung. Și le luam cu numărul de telefon și îi sunam. Eu nu știam că era om de corporație și că are un program și așa mai departe. Îl sunam când m-a apucat pe mine nebuneala, ca să zic așa. Și după aceea mi-am dat seama că stând de vorbă și învățând de la ei, există un program și încercam să mă acomodez că trebuie respectat programul respectiv al omului respectiv și în ceea ce mă privește pe mine, insistența a făcut diferența. Și în momentele astea, la fel, dacă nu insist, nu putem crea atâtea lucruri care le facem noi la Asociația Tiberius. Pentru că eu încerc să explic oamenilor, nu mă ajut pe mine, eu sunt vocea milor de copii care nu au voce. Și dacă tu mă blochezi, de exemplu, scriu pe Messenger, ajută-mă că vreau să ajutăm copiii ăștia și vezi că insisti și spui, ok, mai bine spune că nu poți, dar nu mă lăsa în sin. Și atunci mă blochează și zic, ok, nu e despre mine, e despre el. Eu vreau să fac bine doar. Abia aștept să stau aici pe prispă, să beau cafeaua dimineața, să aud toate păsările astea și în spate avem un pârâu pe care trebuie să-l desfundăm și imaginează-ți că o să-l auzim în fiecare dimineață și să mă gândesc așa, Doamne, astăzi vine o nouă tură de copii, abia aștept să-i băgăm în tabere, care e programul zilei de astăzi și eu mai am o chestie, eu sunt foarte pasionat în primul rând de design interior și îmi plac toate elementele naturale și de asta eu am gândit tot ce să se întâmple în casă și îmi place foarte mult să gătesc și îmi imaginez despre mine că o să creez aici genul ăla de conținut cu mine care o să planteze plante aromatice, care o să le tai, le ducem acolo în bucătărie, pregătesc prânzul pentru copii, acolo am proiectat o masă imensă la care să stea toată lumea în jurul ei, pentru că mie îmi place foarte mult conceptul de familie, sunt tauri și ele taurii sunt foarte, foarte familiști și atunci e atât de vie imaginea asta și toată imaginea asta stă atât de vie în mintea mea, că de asta zic, nu există să nu se întâmple, așa că abia aștept să le vedem și în realitate. Casa asta este inima proiectului de la care a pornit absolut totul și cu ea începem, cu restaurarea ei. Ne dorim foarte mult să ridicăm mansarda ca să aducem niște copii cărora să putem să le ținem niște workshop-uri acolo, dar la final casa va fi de fapt biroul nostru, cât suntem aici. De asta avem aici, o să fie o zonă în care o să stăm să facem brainstorming și tot ce avem noi nevoie pentru viitoarele tabere, un dormitor, o baie și ceva de depozitare acolo și o altă situație pe care am întâlnit-o, de exemplu, a fost întrebarea de ce nu aducem mai mulți copii la tabere, pentru că unitatea de cazare va avea 12 locuri. Și le-am explicat oamenilor, dacă vrem să ne prefacem că facem niște fapte bune, facem bulk și aduc 2000 de copii pe teren, fac 3 ore activități cu ei și trimit acasă și am bifat într-un tabel 2000 de copii au beneficiat de activitatea nu știu care. Dar real, apropo de ce spunea Tiberiu mai devreme de servicii psihologice, real copiii au nevoie să fie ascultați, trebuie să-i treci prin niște procese, trebuie să vezi ce se întâmplă cu ei. Și dacă avem 12, vreme de 5 zile cu specialiștii care ne vor fi alături, da, vom putea înțelege ce e cu copiii ăia. Dacă vrem doar să treacă ca gâsca prin apă, vom face cu mulți copii, dar eu nu vreau asta. Eu am spus că îmi doresc foarte mult chiar să mă focusez pe ei. Interesul meu nu este să mă prezint în fața unui brand cu un tabel care dă bine, ci să mă prezint în fața unui brand cu un sistem care schimbă viața unui copil. Și le spun tot timpul celor către care mă adresez, haideți să punem pariu pe educație, hai să punem pariul ăsta împreună pe educație și educația nu se face de pe azi pe mâine, educația se face în ani, iar voi veți investi în niște vieți schimbate. Dacă vreți să fiți parte din proiectul ăsta, veniți așa, doar în condițiile noastre. Mai foarte important, de cel mai multe ori ONG-urile mici au tendința să facă compromisuri pentru că se simt băgați în seamă, dar de cele mai multe ori compromisurile alea vin cu părți negative și pentru tine, pentru că la modul real, în timp, tu de fapt n-ai rezultate, ai bifat niște chestii pe care pare că le-ai făcut, dar în final n-au nicio însemnătate și eu nu doresc asta și atunci, pentru că am foarte mulți ani de experiență în spate, vii către mine, dar vină cu condițiile mele și alătură-te viziunii mele și crede în viziunea mea și o să putem să facem echipă foarte bună mai departe. Da. Mihai Mic s-a născut în 1977, 7 luni a stat alături de mama lui. După vârsta de 7 luni am fost părăsit la centru de copii, cum era leagănul de copii, cum se numea pe vremea aia.
De la 7 luni până la 26 de ani, cât mi-a permis legea, am trăit în orfelinatul din Râmnicu Vâlcea. Am urmat etapele oricărui copil, am fost la școală, am terminat 2 facultăți, un masterat. A fost destul de dificil pentru că am prins și perioada dinainte de 89, dar și perioada tranziției de după 89. Pentru că la noi în centru, în casa de copii, trăiam 300 de suflete, 300 de băieți. Atunci nu erau centrele mixte cum sunt în prezent. Atunci eram băieți, fete. Deci 300 de băieți și guverna legea junglei. Supraviețuiai doar dacă puteai să îi satisfaci pe cei mai mari. Și erai supus la tot felul de agresiuni, de abuzuri. Chiar trebuia să mă duc să cerșesc pentru cei mai mari ca să pot să fiu lăsat în pace, să mă ocup de școală. Nu suportam vacanțele pentru că în vacanțele școlare stăteam mai mult cu cei mai mari care ne abuzau și atunci preferam să fie școală non-stop. Și probabil de atunci mi-a și plăcut școala. Am vrut să mă și depășesc, să-mi depășesc condiția pentru că eram un pic și marginalizați pentru că noi ne duceam la școală în haită, eram foarte mulți. Chiar dacă eram integrați în școlile de masă, totuși se vedea că provii dintr-o casă de copii și atunci te vedeau cu alți ochi. În momentul când un copil de la casa de copii depășea un anumit nivel, lucrurile se schimbau, percepția se schimba. Și eu ajunsesem la un moment dat să fiu al 4-lea din școala gimnazială de masă unde am învățat eu, la școala generală numărul 2, unde erau peste 2500 de elevi. Și era mereu dat exemplu, iată un copil fără familie, cum învață și cum se descurcă în societate. Am fost și maturizat mai devreme decât de alți copii din familii. Și atunci, Revoluția, când a venit Revoluția, aveam 14 ani, a fost pentru mine, am simțit așa o bucurie, în sensul că am crezut că scap de metehnele, de obiceiile angajaților și al celor mari. A fost, într-adevăr, o perioadă de tranziție destul de dificilă, dar am avut șansa să particip la 14 ani, imediat după Revoluție, la un proiect al UNICEF-ului, în Danemarca, unde au fost aleși din cei peste 120.000 de copii câți erau atunci în casele de copii, au fost aleși 30 de copii cu medii la învățătură peste 9, la un proiect în Danemarca de socializare. Am stat o lună acolo și acolo am văzut că, de fapt, lumea nu este cea pe care o vedeam noi și care o consideram că este în România, pentru că neavând atunci acces la media, cum este în prezent, noi credeam că toată lumea trăiește în același mediu cum trăiam noi. Atunci am văzut o altă deschidere și m-am reîntors în România și am făcut o reformă, deși copil fiind, am început să mă revolt, deși până atunci lucrurile erau normale, mi se păreau normale, atunci am văzut că de fapt se fac nedreptăți, se fac abuzuri și făceam greve cu copiii, îi incitam să-și expună problemele, să fie radicale atunci când li se face o nedreptate și atunci am luat cu asalt instituțiile statului, primărie, Consiliul Județean și ne-am expus toate problemele care le avem și i-am făcut pe politicienii de acelei vremi să ne asculte și pe noi, că și noi contăm, că și noi dăm niște salarii acelor oameni care veneau acolo. Drept urmare, am înființat asociația în 1996, pentru că foarte mulți veneau și spuneau trebuie să fiți și voi organizați într-o formă juridică. Și de atunci, din 96, suntem o voce în județul Vâlcea, unde am realizat foarte multe proiecte pentru comunitate, că am zis, hai să oferim noi ceva comunității ca să putem primi și noi ceva în schimb. Și făceam proiecte de ecologizare a unor zone care erau foarte murdare. Drept urmare a acțiunilor pe care noi le-am făcut, județul Vâlcea se poate mândri că este singurul județ din România unde peste 100 de tineri care au provenit din casele de copii au locuința proprie. Deci la 100 de tineri au locuința proprie care între timp și-au făcut familii,
au dat naștere la copii și așa mai departe, plus locuri de muncă, pentru că condiția principală ca să primești o locuință, trebuia să ai un loc de muncă. Și acolo a fost o muncă titanică, pentru că trebuia să convingem angajatorii că și copiii din casele de copii au același, cum să spun, nivel de pregătire cum sunt și din familie. Și a fost greu, dar am reușit. Acum totul merge, să zic așa, strună, pentru că foștii copii pe care eu i-am educat acum sunt tinerii, care la rândul lor au și ei copii și care mă ajută pe mine în proiectele pe care le facem pentru comunități, pentru copiii din medii defavorizate sau pentru cei care încă au mai rămas în centrele de plasament. Eu am avut foarte mulți oameni care veneau să sprijine copiii din centre, dar veneau la modul, v-am adus 2-3 pachete de dulciuri, dați-le la copii și plecau, îi ignorau, nici măcar nu se uitau la ei. Deci asta e regula generală a celor care vin. Eu am încercat să-i motivez pe oamenii care veneau, mai ales dacă aveau și copii de vârsta copiilor mei din centru, și le spuneam, uite, îl văd pe copilul dumneavoastră, îți dau un caz concret, pentru că am văzut copilul că e un pic retras, copilul lor, din propria familie. Și i-am spus, copilul tău probabil că trăiește foarte bine, în condiții excepționale, nu știu, da, dar parcă îl văd retras, n-ar vrea să comunice cu fetele mele care sunt de aceeași vârstă, Păi e mai rușinos. Păi ca să comunice, ca să te ajut și pe tine, în problema pe care o ai tu în familie, că el practic s-a uitat la mine și cum v-ați dat seama că... Păi mi-am dat seama, lucrând cu copiii de atâția ani, îmi dau seama când copilul e retras, care nu are legătură, care nu socializează cu alți copii. Uite ce faci, ia 2-3 copii de aici, te duci cu ei la un film, la un teatru în oraș, te plimbi cu ei în parc și socializează și copilul tău cu copiii din mediul ăsta. Vede și copilul tău că el acasă are tot ce îi trebuie, el nu are tot ce îi trebuie și nu are posibilitățile, și atunci îl conștientizezi și pe al tău că nu tot ce zboară se mănâncă, cum se spune, și practic îl aduci pe el în situația copiilor din centru. Și așa, acel domn care a venit cu soția și cu copilul a rămas sponsorul permanent al acestui cămin, venea cu copiii și copilul lor a devenit mult mai bun și acasă, comunică cu copiii cu tinerii, care acum sunt tineri acum deja, și încă și-au păstrat legătura și sponsorul a rămas, pentru că i-am ajutat și pe ei în familie și ne-a ajutat și el pe noi. Și întotdeauna le spun așa, domnule, vreau ca relația voastră cu căminul nostru este nu numai doar să aduceți ceva, haideți să oferiți și din timpul dumneavoastră, da? Așa cum oferiți copiilor, majoritatea aveau copii, cum oferiți copiilor dumneavoastră, oferiți-le și lor același timp. Și nu vă costă mai mult decât dacă ați aduce aici o tonă de castraveți, de cartofi și așa mai departe. Vă costă și mai puțin, vă petrece și timpul, le ascultați și păsurile copiilor acestora, vedeți și ce viziune au ei despre viață, care pot să vă ajute în educația dumneavoastră cu copilul, pentru că atunci când stai cu un copil de vorbă dintr-un centru de plasament, vei vedea că el are alt mod de a gândi, e mult mai matur și mult mai deschis la realitate decât un copil care îi se oferă totul. El știe cum să-și facă rost de o pâine, copilul de acasă, dintr-o familie mai înstărită, îi se pune totul pe masă. Și atunci se creează așa un lanț și noi, practic ăsta a fost scopul meu, să creez un lanț, să ne și ajutăm pe noi înșine cu copiii și ei pe ei cu copiii lor. Haide să mergem acasă. Mai avem alți copii de crescut. Bună ziua, poftiți! Ați ajuns la Râmnicu Vâlcea. Bine ați venit la Oficiul Județean de Poștă și Curierat Vâlcea, din cadrul Companiei Naționale Poșta Română. Acum am ajuns la un număr de 4 tineri angajați din centrele, din casele de copii. Sunt foarte încântată de ei, sunt niște tineri ambițioși, cu foarte mult bun simț și mă bucur, mă felicit în fiecare zi că am avut curajul să fac acest lucru în condițiile în care am discutat cu firme private, am discutat cu antreprenori care au început să fie mai deschiși spre această categorie de tineri. Motoul meu în viață este: fă un lucru bun în fiecare zi. Deci dacă a trecut o zi
fără să fac ceva pentru alții, că pentru mine, vă dați seama, fiecare încearcă să-și dezvolte cariera profesională, să-și îmbunătățească viața, atât profesională cât și personală, dar motoul meu este: fă ceva bun azi pentru alții. De multe ori poate un sfat, altădată poate și ceva material, o susținere, dar vă spun, am o satisfacție deosebită după ce ajut un tânăr de genul, un salariat care poate trece printr-o perioadă mai grea. Deci acesta este obiectivul meu în fiecare zi. Dimineața vin factorii poștali la muncă și mi-aduc toată corespondența și pensiile pe care le-au distribuit cu o zi înainte. Eu le iau, le verific dacă au ștampilă, semnătură, VX-ul destinatarului, la pensii dacă sunt semnate și au VX-ul, le lichidez în calculator, le calculez dacă sunt toate. Vine mașina cu corespondența din ziua respectivă, o carc pe factori în calculator, le fac listele, la fel și banii, că vin și bani, grob se numește. Împart banii tot așa pe factori, încarc listele, după ce factorii pleacă pe teren, eu încep să aranjez corespondența în funcție de regiune. Mai vin clienți tot așa în calculator, fac coletele, scrisorile, mai vin clienți care au întrebări, le răspund la întrebări. Dacă am clienți care au contract cu poșta, trebuie să fac mai multe chestii pentru ei, de exemplu să bag sumele, să calculez banii, fac închiderea de zi și cam atât. Mă simt foarte independentă, am multă încredere în mine. De când am început să am un job, chiar am început să fiu mult mai încrezătoare în propriile mele forțe. Am încercat să caut și la spital, pentru că eu acolo îmi doresc. Acolo chiar îmi fac munca de asistent medical din toate punctele de vedere. Sunt lângă omul care este acolo, lângă pacient. Îi ascult când le este cel mai greu. Poate nu au pe cineva care, un prieten sau un membru din familie, iar eu le ofer tot timpul meu și le ofer sfaturi și îi fac să creadă că totul va fi bine. Să nu fie dezamăgiți, supărați. Peste 10 ani, nu știu. Cred că mă văd lucrând într-un spital cu oameni și să fiu și șefă de secție. Față în față, mâna dreaptă și aruncăm așa, aruncăm cu bățul drept, da? Cu bățul vertical, nu orizontal, da? Da. Dar faceți direct, față în față. Stați așa, hop, așa, hop, hop, nu te grăbi. Cu mine, nu te grăbi. Eu și cu el trecem printre voi, voi dați într-una fără să vă opriți și noi trebuie să trecem fără să ne loviți. Haide, așa, bun, scurt. Scurt, scurt. Așa, am trecut. Bun, așa, și acum noi aici. Voi deveniți din capătul ăla. Vedi, voi sunteți deveniți, da? Și scurt. Hai, scurt. E probleme, bă! 3, 4, 5! 1, 2, 3, 4, 5! Bun așa! El s-a apărut. Trenul în gara ajunge. Așa, bă, merge, trenul în gara ajunge. Dacă trenul în gara ajunge, atunci trebuie să fie cu altfel de... Și mocărița în gara ajunge. Sau, bun, ok. Dar nu poate să meargă cu frigul.
Eu nu merg trenurile. Merge, da, bine, ok. Acum, câte doi sunteți prieteni? Hai să vedem care dintre prietenii, câte doi, se leagă cu alți prieteni la oaltă ca să se poată, ca propoziții, să vedem un pic cum se pot lega. Mocănița în gara ajunge. Da. Iarna, zic cu Iarna. Însemnând că Iarna adică ce ninge. Cum era a mea? Prietena mea ninge. Ce era? Așa, haideți. Poți să aibă 4 strofe, 5 strofe, 7 dacă vreți, dar minim 4 versuri, minim 4 rânduri, care la sfârșit, când o citesc, să-mi dea starea de bine. Ai, mamă. No, gândiți-vă la ea un pic și scrieți-o jos și pe urmă le auzim, le ascultăm ca să vedem cum sunt... Eu nu știu asta. Păi cum să nu știu? Ai înțeles ce trebuie să faci? Îți place să citești? No, bun, acum scrie ceva în care să spui că citind ție este bine. În felul ăsta să scrii versurile că poate să aibă rimă. La școală. La școală. Orice făptură e o urmă în lume. Orice urmă e un gând tăcut. Tu vezi amării spume, e gândul ei nefăcut. Cândva undeva departe locuia o babă cu de toate și muncea săraca toată ziua și noaptea. Eu mă dusese la ea și o ajutam așa, aia este mama mea. Bravo, mă, băieți, ce mă, Puneți în 10? Bravo, băiate, eu nu am. Băiatul cu rime. rime. Nu știu, a făcut. Băiatul scrie. Zi fără rime, că nu e problemă și fără rime. Hai să vedem. Mângâie obrazul luptând pentru mine cu iubire și speranță, ștergându-și lacrimile pentru a nu observa, își dă întreaga viață pentru sănătatea și educația mea. O mamă iubește, o mamă sfătuiește, luptă și te înveselește, privește cum crești și te dezvolți și inima ei e ca un antidot și mă face să uit de tot. Am fost cu mama! Îmi place școala foarte mult și că și știu să fac orice. E chestia că... Haide mă mai departe că e foarte bine. Că nu trebuie să fie rimă. N-are nimic, nu trebuie să fie rimă. E chestia că... E chestia că... Dacă voi scris că place școala, place să desenezi. Bă, da, că îmi place. Scrie, dar spune, că important era să-ți dea stare de bine. La final trebuia să-ți dea stare de bine, e foarte în regulă. De înainte, zi, cu încredere. Îmi place școala, îmi place să desenezi, zi. Mai departe. Vai, Chira, deja. Să da Chira în gura lui. Ai, da, dă-ți până urmat. Aici, că și îmi place să desenez foarte mult și aș vrea să am mai multe ore, atâta. Na. Perfect! Dacă stau să mă gândesc la parcursul pe care l-am avut împreună cu Mocănița Culturală și cu faptul că aici m-am întâlnit după ceva timp de petrecut în domeniul educației în contexte care nu au avut de a face cu tinerii sau cu copiii instituționalizați sau în casele de tip familial, pot să zic că aici a fost un prim contact direct după o vreme lungă de lucru cu, să zicem, tineri care provin din familii unde există o anumită stabilitate și este un anumit mediu îngrijit, unde părinții au grijă de copiilor într-un anumit fel. Și să te întâlnești cu tinerii care vin din mediul instituționalizat aduce înainte niște teme serioase. Cel puțin uman și din punct de vedere pedagogic ridică la fileu niște provocări foarte, foarte, foarte aparte. Ca să mă poziționez cumva în contextul activității cu acești tineri, trebuie să spun că, în primul rând, impulsul ăsta de a mă ocupa de copiii care provin din astfel de medii și de a căuta să deschid drumuri, proiecte pentru ei, să le mijlocesc experiențe într-un anumit fel, vine de pe un fundal personal pe de o parte și de pe un fundal contextual pe de altă parte. Personal pentru că am crescut într-un fel fără un părinte și știu ce înseamnă să ai o lipsă și
ăsta a fost și motivul pentru care am reușit ulterior, prin prisma unei decizii împreună cu soția mea, să adoptăm niște copii. Aici am intrat direct în relație cu instituțiile statului, cu ce presupune sistemul de asistență socială în România, cum este organizată întreg demersul, ce provocări are un părinte sau un adult care dorește să adopte, să înfieze un copil și pe urmă care sunt provocările care se desfășoară în viața de zi cu zi într-o familie care a primit un copil care nu este din propria lui viață, să zic așa. Și ce întâlnești în sistem și ce întâlnești întâlnindu-te cu provocările sistemului social din România, nici nu știu dacă l-aș putea încadra la un lucru pozitiv sau negativ în vreun fel, ci mai degrabă aș spune că are un caracter de a te scutura din temelie. Pentru că vezi o realitate care, efectiv, majorității oamenilor le este complet inconștientă. În primul rând, noi nu ne punem problema cât de mulți copii sunt în contextul ăsta, în sistem. Și nu ne punem problema de calitatea felului în care este mediul în care ei trăiesc. Și aici vorbim de la cei mai mititei care sunt la asistenți maternali sau sunt în centre sau în spital sau unde sunt rămași după abandonul din vari motive către instituțiile statului și mergem până la felul în care sunt îngrijiți ei în centrele și în casele de tip familial, nu mai sunt orfelinate, înainte erau orfelinate, acum, datorită legislațiilor și impunerilor europene, multe dintre lucruri s-au schimbat, în bine, dar în egală măsură sunt și o grămadă de chestiuni care nu sunt neapărat aduse la punctul în care ar trebui să fie ele. Și pentru că am plecat de la gândul elementului personal, tocmai această întâlnire a făcut, cu cele 3 fetițe ale mele, a făcut posibil ca noi să vedem o față a sistemului care este nevăzută. Și într-un fel, aș putea să spun că aș putea să dau glas acum unui proces de viețuiri, trăiri, neputințe, elemente care se manifestă inconștient, nevăzut, în fiecare dintre acești copii cărora nu le aude nimeni durerea, nu le aude nimeni plânsul, nu le aude nimeni nevoile, nu le aude nimeni neputințele. Pentru că să știți că în sistem există oameni profesioniști care se străduie să facă bine acolo unde sunt, dar există și oameni care nu își dau deloc interesul pentru ceea ce este cu adevărat binele și nevoia copiilor. Am găsit 3 fetițe pe care le-am adoptat în niște situații, o să fiu diplomat, delicate. Ca să nu intru acum într-o dezvoltare pe îndelete a fiecăruia dintre lucrurile pe care le-am viețuit acolo, dar delicate și complicate, care au făcut ca sarcina noastră de părinți să fie una extrem de dificilă, fiind puși față în față cu provocări care, în mod sigur, cu o abordare mai atent îngrijită din partea întregului sistem social de asistență din România, ar fi putut să fie altele. Și aș spune că întâlnirea cu tinerii din sistemul social mai mari reflectă într-o oarecare măsură aceleași probleme. Poate că punctual vorbind, într-un context sau altul există diferite valențe de dificultate. Sunt copii sau tineri care au reușit să depășească anumite probleme și să-și găsească un drum, dar în egală măsură ceea ce viețuiesc și am viețuit este o depășire a sistemului românesc de asistență socială, de anvergura și sau amploarea nevoilor pe care acești tineri le au. Un tânăr care în întregul proces de lucru a făcut ce a făcut numai să nu facă. A făcut orice numai să nu trebuiască să urmeze un drum. A evitat pictura, a evitat desen, a evitat diverse alte lucruri. Dar în clipa în care a venit înaintea lui modelajul în lut, nu l-a mai putut desprinde.
Și a făcut cană, și a făcut bol, și a făcut una, și a făcut alta și cu un entuziasm și cu o pasiune și cu o dăruire și cu o delicatețe și cu un anumit fel de angajament, încât am zis, wow, ce prilej. Și chiar dacă celelalte a venit doar și a plecat, n-a stat, cu asta a rămas până la capăt și mai mult decât atât a vrut ulterior să vină și în celelalte, pentru că a descoperit că de fapt este mult mai mult decât doar o chestiune de aparență și că barierele pe care el și le punea erau de fapt bariere puse pe diverse sensibilități și de fapt nu erau lucruri care el nu le-ar fi făcut cu drag. Și să-i vezi cum se umplu efectiv de bucurie și de entuziasm atunci când toată munca lor este pusă în valoare într-o expoziție și ei sunt puși înainte, scoși din ipostaza de victime ale sistemului, de oameni nepotriviți, de paraia, de copii second hand, cum vrei să le spui, sunt multe astfel de etichete pe care ei le poartă inconștient sau poate chiar asumate unele dintre ele, vor să fie așa ca să fie lăsați în pace, pentru că de multe ori sunt poate priviți, viețuiesc lumea ca fiind una ostilă și numai prin sine condiția pe care o au, că ei nu sunt așa zis copii normali, deși această chestiune este o treabă care pe mine ca pedagog și ca om în sine mă zgândăre ce înseamnă normal. Normal din ce punct de vedere? Normal că ai mamă, tată și că te duci la școală și că toate sunt puse la dispoziție. Că cum definim noi normalul ca fiind un standard după care poți evalua pe cineva? Și asta este ceea ce am încercat să facem sau să fac în toate întâlnirile. Să le arăt că orice e normal până la urmă. Și că e normal să fii tu însuți în primul rând. Și dacă asta reușești, după aia o să reușești să calibrezi acest eu însumi în așa fel încât să se împletească într-un mod sănătos și frumos cu ceilalți și că normalitatea este de fapt o chestiune de cum ne creăm unii altora un mediu în care să putem împreună să creștem. Asta aș privi eu ca fiind o normalitate. Nu neapărat că există diferențe frapant de mari între noi. Asta poate să fie, că e normal să fie, așa aș zice. Deci, în lucru cu ei ies la iveală pe de o parte probleme, pe de altă parte soluții și ies la iveală inclusiv teme de viață. Teme de viață ale noastre, ale celor care lucrăm, pentru că ne oglindim, ne vedem în ei, vrem, nu vrem, vezi în celălalt din fața ta unde tu ai minusuri sau tu ai lucruri de învățat și în egală măsură temele lor de viață. Poți să vezi linii biografice ale lor, poți să vezi direcții, poți să vezi talente, poți să vezi tendințe, poți să vezi obsesii, poți să vezi dependențe, poți să vezi multe în întâlnirea cu ei și se pune problema întotdeauna cum anume facem noi, cei care căutăm să dezvoltăm prin intermediul activismului civic, că până la urmă orice acțiune care este făcută înspre ceilalți intră în această sferă. Cum putem să dezvoltăm o lume în care cu toții primim măcar egalitate de șanse, nu neapărat aceleași resurse, dar măcar egalitatea de șanse ne-ar putea să ne explorăm propriul potențial. Puteți să intrați, să lucrăți pe rând, așa, unul după altul, ca să nu... Am voastre. Uite astea cu căsuțele și astea cu ce-am făcut nou. Și astea călcuri. Ăsta e meu. Ăsta e ce mai fain. Ăsta e ce mai fain. Nu, și apoi de asta e ce mai fain. Asta am făcut. Dacă se face mașina, uite! Ce bine! Și desenul? Ni, casa mea! Bine ai zis asta. Nu, asta. De fapt.
Ana? Ana e bunica mea, a fost bunica mea din partea tatălui și e cea mai caldă și iubitoare prezență pe care eu mi-o amintesc. Deși am avut o familie iubitoare, am în continuare o familie iubitoare, să nu se înțeleagă greșit, dar Ana, bunica mea, a fost o prezență așa care făcea pe toată lumea să se simtă iubit și pe toată lumea să se simtă bine primit și îngrijit cumva. Aveai loc să fii copil în preajma ei și numele asociației vine de la ea, din dorința de a crea un spațiu în care tinerii care interacționează cu noi sau voluntarii care interacționează cu noi să aibă sentimentul ăsta de dragoste necondiționată. E un pic mult spus, că e greu să iubești pe cineva necondiționat așa de la început și mi se pare un pic SF, dar să aibă sentimentul de acasă, de siguranță, să fie cine sunt ei cu adevărat, fără să pună neapărat o mască, o perdea, un zid între noi și ei. Așa s-a născut Asociația Școala Anei, asociație în cadrul căreia lucrăm direct cu tinerii din casele de tip familial din județul Mureș. La fel, în interacțiunea cu tinerii aceștia m-am dus cu o structură de proiect în cap. Știu că primul joc pe care l-am făcut cu ei era un joc de vizualizare a viitorului, de vizualizare a unui scenariu perfect, a unei zile perfecte din viața ta. Și una dintre întrebări era că dacă tu te întâlnești astăzi cu Sfântul Petru, se termină viața ta, ieși la poarta raiului, te întâlnești cu Sfântul Petru și Sfântul Petru spune că e doar un vis și că ai dreptul să te întorci înapoi, să reiei viața din punctul în care îți dorești tu, dar trebuie să-i spui foarte clar ce dorești să faci și de cât timp ai nevoie ca să îți îndeplinești acel obiectiv sau acel vis. Scopul meu era să învăț ce sunt alea obiective SMART. Adică m-am dus cu o mentalitate foarte business, să învăț ce sunt obiective SMART, să seteze obiective SMART. Dar primul răspuns pe care l-am primit la întrebarea asta a venit de la un băiat de 14 ani, care mi-a spus că dacă s-ar întâlni astăzi cu Sfântul Petru, le-ar ruga să-l trimite înapoi la vârsta de 11 ani, ca să îl oprească pe taică-sa din a omorî pe maică-sa, ca el să poată fi în continuare cu frații și cu familia lui. Și a fost așa un punct de, nu știu, de lovire cu realitatea. A fost un wake-up call, nu știu cum să-i zic în română, că acum vine așa, în care mi-am dat seama că nimic din ce aveam eu pregătit nu se potrivește cu realitatea copiilor. Adică tinerii cu care eu interacționez au trecut prin lucruri pe care eu nici măcar nu mi le pot imagina, având în vedere viața pe care am dus-o. Și atunci, în loc să mai vin cu exercițiile prestabilite de acasă, am stat frumos într-un cerc și le-am ascultat poveștile de viață, le-am ascultat nevoile. Am încercat să aflu care sunt nevoile lor reale și nu nevoile luate din rapoarte sau din studiile de piață făcute din punct de vedere al omului de CSR, al omului de business, al fondatorului de ONG, ci din punct de vedere al unui om care e acolo să-i ajute. Și scopul asociației până la urmă este să devină irelevante la un moment dat, pentru că ne dorim să creăm un sistem în care toată lumea care interacționează deja cu acești tineri, toate ONG-urile care vin cu resurse educative foarte bine gândite și foarte importante, oamenii din comunitate care le oferă afecțiune și care implică în activitățile lor de familie sau angajatorii care implică în acțiuni profesionale, îi aduc cumva în piața muncii, îi aduc aproape de ei, să poată să facă asta în mod regulat. Să nu mai fie blocaje legate de finanțări, să nu mai... Mi se pare că trăim într-un sistem în care reinventăm roata. Facem toți același lucru, cerem sponsorizări pentru aceleași activități ca ONG-uri, de exemplu educație financiară. Facem și noi asta și mai știu cel puțin 2-3 ONG-uri pe lângă noi, care la fel din sponsorizări oferă aceleași materiale educative. Mi-ar plăcea să avem un sistem care să aducă la oaltă toți acești actori și să ofere o regularitate a acțiunilor.
Că mi se pare că dacă am vorbit puțin între noi, am reușit să acoperim nevoile acestor tineri pe o perioadă mult mai lungă de timp, în loc să fim așa on and off, in and out, pe fiecare activitate în parte. Eu am crescut într-un mediu extraordinar. N-am crescut în familia perfectă, într-un mediu de reclame, dar simt că întotdeauna ai mei mi-au dat senzația asta că pot să fac orice. Dacă muncesc și dacă mă setez destul de bine pe un obiectiv anume, pot să-l îndeplinesc. Și întotdeauna am știut că dacă am nevoie de ajutor sau dacă întâmpin probleme, ei sunt foarte aproape în spatele meu să intervină, să stăm așa ca o haită de lupi. Zic, când are unul o problemă, sar toți, sau când e nevoie de ajutor într-o direcție, toată lumea sare. Și simt că asta mi-a dat o voce care nu poate fi ignorată. Că poți să mă iubești, poți să mă urăști, dar de ascultat mă asculți. O să știi o să știi sigur, o să primești mesaj, o să știi ce am de zis, ce vreau să transmit. Și simt o responsabilitate să folosesc vocea asta spre bine, să folosesc vocea asta și pentru cei care nu au. Pentru că, așa cum am primit de acasă curajul ăsta și siguranța că pot să fac orice îmi doresc, am primit și mi s-a insuflat destul de devreme, atât de părinții mei cât și de bunica mea, ideea de a fi atent la cei din jur. Și a fi atent când cineva e marginalizat, de a include pe toată lumea, de a fi corect cu toată lumea. Și atunci mi se pare că pot folosi vocea asta în favoarea celor care se tem să o folosească pe a lor sau în favoarea celor care o folosesc pe a lor, dar nu sunt văzuți, nu sunt auziți, nu se uită nimeni în direcția lor, că de acolo e și denumirea documentarului, de vocile nevăzute ale României, pentru că eu văd tinerii ăștia ca pe niște voci pe care le auzim cu toții. Știm toți că avem tineri instituționalizați, știm că sunt 11.000-11.500 pe an, avem tot felul de rapoarte, dar nu ne uităm către ei să-i vedem ca oameni, să-i vedem ca indivizi, ca persoane care au sentimente, care au nevoi, care pot să ofere ceva foarte valoros în schimb. Pentru că în viața mea nu m-am simțit mai iubită și mai în siguranță decât mă simt în mijlocul tinerilor. Deși am tot ce am nevoie în jur, tot ei mi oferă așa o deschidere din asta, o iubire într-o formă foarte pură. Și cred că rolul meu în viață e să-i susțin și să dau înapoi către ei, măcar un 10% din iubirea pe care mi-o oferă ei mie la fiecare interacțiune.